Anul 2016 în tenisul de masă începe la Câmpul Lung cu un meci în semifinalele diviziei A masculin. Echipa secundă a clubului sportiv Pristavul Câmpul Lung va întâlni în manșatur pe CSM Cluj-Napoca pentru un loc în finala din acest an. Meciul se va disputa vineri dimineață, începând cu ora 11, în sala de sport din cartierul Tabaci, iar la masa de joc pentru CS Pristavul vor juca Florin Spelbuș, Ștefan Tonghiu și Mihai Zamfir. Mușcelenii au câștigat anul trecut divizia A, însă pentru că în Superliga evoluează deja prima echipă, CS Pristavul 2 nu a avut drept de promovare.